Marco Glass? Marco Glass? Asta e taxul? Ia. Rupe pasul, trag un nasul pe aia, nu pasă de taxul, că mă duc la ea acasă și îmi de față cu faxul fraierii, zică în plasă, rasa voastră este joasă, nu mai... Îi bag un deget în fund, când stă deasupra mea și o fut, fac o țipă, nu-mi place sexul mult, no, ai, gaci cu să mori și mult, în special... Scuze. Are rit. Dar cred că va vorbi urât. Am urguran, tine, du-te la terapeut, piși de bună cu codițe, fac hip-hop-uri când copil, zic că nu vorbesc cu garda, piși știi că sunt tăcut, nu mă mai repet, nu mai zice până sunt... Bă, ce vorbim noi, mă? Vorbim o treabă. Păi noi punem muzică de asta, mă. Nu putem să o ascultăm aici. Ascultați-o și voi acasă. Cum se știe că îl cheamă pe la un bladon, cel mai prost din curtea școlii? Nu știam că există așa ceva. Cel mai... Dar tu ai ascultat-o pe asta, o știi? Dacă poftim, dacă o asculti, îți să amintești. Mood e faină. Ok, ia să notez eu cu caiță melodiile. Și suntem 6 până mor, sunt Albert nebun, am arsenal în dormitor, sege să bim burtă, uite mațele în spor, l-am băgat în coma cum dă casă îi e dor, M6 frații mei fă, nu e un sector, sunteți expirați, cred că vin de viitor, n-am vrut să-l omor, cu aia i-am tras în picior, știți că face când stați când îți băi de lor. Parcă vorbim încă nu punem melodii care vorbesc urât, înjură și așa mai departe. Așa, ritmul e ok. Este în genul Paraziții, da? Non sapa. Ia să vedem. Bag un blanc, papă și mă spartă, bag un zenit și mă rupe la picată, îmi face o muie până se neacă, No. Mă. Măcar puneți și voi de-alea cu bipuri. Nu sunt și de-alea... Nu de alta, dar... Să mure, deci, hai mă, pe bune, uitați-vă la el. Deci, cum vrea că să-i facă una nu știu ce, o ați înțelege, da? Deci, uitați-vă la el. Deci, eu nu știu ce e. Uitați-vă bine. Da, așa asta e pe TikTok. Stop. Mă, nu te mă... Ticăloșilor, ce sunteți? Young nigga having it, used to be rapping it, now just rapping it. My nigga trapping it, friend I'm backstabbing it. Young nigga packing it, yeah. Young nigga, yeah. Young nigga, I put some racks in it, I put the trap in it, I put the rap in it. Getting that pussy and I